A pe mulți pe filmare. Azi vezi, da. Da, pe ăsta e neamul de-a lui Marula, că are resume și el de este, băi, pe maică, nu? Tipa, o filmăm pe Ceripașca, dar înseamnă de el Marula, e zvezda acolo. Tipa cu pușca, blea, n-ați văzut pațană aici, o Ceripașcă, blea. Ce zici tu? Vrei vânata, na? Ia, fă-o-ți om la cameră. Ei, Tiuca. Știu că, blядь. Сука, блядь, сама ты, сука. Звезда в шоке, блядь. Мани по YouTube. Ян. Dai lap. Hai, блядь, știu că-ți gâre, blядь, dar nu așa tare, nu? Hai, dai lap. Hai, dec și pe urmă îți dau drum. Ia vezi? Dai lap. Da. Ibu. Ibu, mă, și gheare, nu? Dacă mă dă de gheare, ia huie. Du să întoarce, dar să vezi cum... Cum se... Cum mă noată, da? Nu cum o noată, cum? Am înșearcă, dar pune pe iarbă, o? Trebuie dens, ăsta țica. Rocky, вставай! Rocky, вставай! Ой, bля, ulțum. Cameramanul trebuie să dăhnească teta asta, Iana, bля. Hai, Rocky. Или в Роки. Держи себя в руки, hai. Scoate laptele. Pune pauză și gata. Pune pauză mai departe. Ia, e cam gata. Hai, te smoji. E o leagă de batere de joc față de animalul ăsta, dar interesant. Când se întoarce. Ai, блядь, Dar tu trebuie știi tot corpul tău, mă. Блядь, ну еще, ну давай, детка, ну еще, ты сможешь. Rocky, давай, Rocky, чемпион! А, благодаря вам палец, блядь, а тут 4 отели, блядь, auto. Lasă vezi cum se înapă, lasă. Da, punto, băi, stai să mă scălim, olea. Hai înapoi. Mustang! Hai la deal, hai, fă efort. Ди кокос! Haide. Da, blea, știi unii în apă, na. Врубай азот. О, бля, уня să-l punem. Mă rog, la duș, fă focul. Tu-i mănânci panțărul. Și noi cu Igor acolo în jumătate. E bumă, să mai apucat de cletca asta, na. Și de-i drumul. Ia înțeleg cletca când mă hădui. Что, не отдус asta țigări acolo de ioc, Nu. Azi Marola l-a primit la zooparc. El azi are grijă. Marlo ai dat de zooparc la animale? Azi are grijă de animale. Nu, asta передача lui Marlo, să aibă și face în Передача zonă. la Чебурашка s-a dus, na. Să aibă și face în zonă, i-am dus o cerepahă, Слышь, я порву клетку, на. Da, Marol, dar mai ai mult de șezut aici. А, так врезай. Слышь? Короче, Все, блядь. я ездила прогулку. А, он клёв. Ha, Ceripașca. Arată face-ul. Да fugi de acolo, bă. Bă, scoate pe lui Igor de mai încolo. O, mă, fă efort, nu mă și vrei el la svobodă, a? La свободу. Ia moja поляна o spălește. Так. Unii водичка. Водичка. Răsărit pe Simeana. Capul ascuns. Și